Echipa Un Show Păcătos a reușit să realizeze un material de senzație cu prietenul Ioanei Tufar, dar să o luăm treptat. Puștiul vine în fața blocului unde Ioana Tufar este angajată la o familie. După câteva secunde apare și Ioana. Este extrem de fericită. Se îmbrățișează, apoi pleacă de mână la plimbare. Cei doi se întâlnesc cu prietenii iubitului în fața parcului. Tânărul dă mâna cu tovarășii de cartier, vorbesc puțin, după care fiica Andrei Călugăreanu și Junele își văd de treaba lor. Tânărul se arată extrem de afectuos față de Ioana. Mai mult încearcă și un gest mai îndrăzneț și îi pune mâna pe coapse. Vizibil atrași unul de celălalt, Ioana și prietenul ei se îmbrățișează tandru. Asistăm chiar la un sărut, dar bine mascat. Imagini incredibile surprise într-un parc aici din cartierul Doamna Ghica. Eu știam încă de aseară că Ioana ar avea un prieten, acest lucru mi-a spus cea care a angajat-o, domnișoara Ligia. E bine, iată imaginea grăitoare că Ioana Tufar are un prieten, așa pare un puști, din spate pare un puști la un 20 ceva de ani. Haideți să vedem dacă ce se întâmplă. Ioana? Ce se întâmplă aici? Nu se poate, deci nu. Vreau să spun, o secundă. Vreau să spun că încă de aseară, cea care te-a angajat, domnișoara Ligia, mi-a spus că ai o relație cu un prieten. Este foarte urât din partea Ligiei ce a făcut. Era urât să ne dea de gol. Deci, Cine este domnișoara Ligia pentru tine? verișoara mea. Și a putut să facă acest lucru. Da. De cât timp durează această prietenie, relație? Nu contează asta de cât timp suntem împreună. Hai să mergem, Ioana. Nu, hai acum dacă tot v-am văzut. Hai să coborâm, da? Vreau să vă liniștiți, da? Faci, Ioana. Eu n-am făcut nimic, îți dai seama că, uite, am rămas și eu la fel de surprinsă ca și tine, deci... Vreau să te liniștești, da? Hai, trebuie să uiți puțin la cameră. Știu că e poate neplăcut pentru prima oară când apari. Înțeleg că ai emoții. Spune-mi, te rog, ce te-a atras la ea? Dar ceea ce ne interesează, spune-ne, te rog, cum te cheamă, câți ani ai, ce muncești? Bine, mă cheamă Vali, am 26 de ani, lucrez în un restaurant la o terasă, sunt barman și atât pot să vă spun despre mine. Bun, de cât timp ai curtat-o pe Ioana? De cât timp sunteți împreună? Că e foarte important. De vreo lună și jumătate. Aproape 2 luni. Bun, dacă am fi răutăcioși, cred că nu te-a atras fizicul ei, care nu e deloc de invidiat. Dar nu contează asta. În viață nu trăiești numai cu fizicul și mănânci din frumusețe. Ea are o stare foarte bună față despre mine, simt așa că mă iubește. Cei din jur sunt răi. E cel mai ușor de criticat, e mai greu de înțeles. S-a consumat ceva între voi până în prezent? Nu, e o tipă foarte greu de căzut la pat, cum se spune, dar aștept, am multă răbdare și aștept. V-ați gândit vreodată în perioada în care Adriana a fost plecată că s-ar putea să nu se mai întoarcă acasă niciodată? Nu. Erați sigur că se va întoarce? Păi da, împreună am scris scenariu. Scenariu sau poveste reală de iubire între Mihai și Bahmu? Confidenta Adrianei Bahmuțeanu deschide cutia Pandorei în această seară la Un Show Păcătos. Da, l-am văzut pe... Bă, da, nu-i cam tânăr pentru doamna Mitoșeanu. Ce ai, mă, tu? Se poate. Deși nu te râzi de o jumătate de oră și eu îl întreb zi și mie de ce râzi, ca să râd și eu. Ai căzut cu ea la pat. E greu, un pic de 3 zile, dar... N-a zis mă așa. Dar nimic. Nu pot să cad cu ea la pat niciodată. Dragă, ne strici toată figura. Iartă-mă, dar mi-a plăcut bine asta. Iar că te cunosc. Noi vrem să vorbim frumos și tu... Da. Nu-i prea tânăr, doamnă. Mamă, e tânăr, dar îl crește. E morcovul tânăr. Găina bătrân, nu nicio aluzie. Eventual. Cap de băur, nicio aluzie. Auriu. Cum, o să-l nu mai avem acum timp, că trebuie să luăm publicitate. Cum v-ați cunoscut voi sau unde l-ai întâlnit? Măi, el este vărul doamnei Ligia, doamnei patroane ale mele. Și v-ați văzut în casa acolo? Și bineînțeles că venim să-și viziteze... O să vină ăla cu aspiratorul, el pe la spate. Canisaura. Ca în clipul cu Queen. Da, ca în Fiorella. Cu Queen. Dar asta e bine că nu s-au cunoscut oriunde așa. S-au cunoscut în familie. Acolo, vărul bogat se cuplează cu menajera. Băi, Biscuiți, ok, nimic. Scenariu.
Cucuim, Maria ta. Așa, deci l-ai văzut în casă, cu curuz. Pot să zic ceva? Da. Vezi că În o să familie. pățești ca femeia de servici care a făcut un copil din flori când a fost atentă când spăla scările. Știi cum veneau femeile de servici, mergeau cu fundul înapoi. Din petale. Da. Știți? Era un banc pe vremea noastră. Deci să nu cumva să pățești. Dai cu aspiratorul pe casă, mergi cu spatele și hâț, te protești în dom. Cum îl cheamă? Păi o să vă zic el cum O îl ne cheamă. Am zic spus el. și Da, pe mă, material. ziceam, să ne zici tu, să vedem dacă ești atât de îndrăgostită, Vali. De ce nu zici? Ți-e rușine? Vali îl cheamă. Vali, da. Mi-e rușine. Dar nu, cum l alinți? Vălicu? La lintă văleu. Eu nu-l alin în Văleu. niciun fel. Îi spun Vali și atât. Vali, învălește-mă. Vali, Lasă-mă că spun eu că e rușine. Este barman la un restaurant sau o terasă în Herăstrău și are 26 de ani, deci Are cu vreo bani. 10 cel puțin. 10. Nu? 10, nu? Pe Herăstrău să câștigă bine la Cu șpagă. vreo 10. Da, mă rog. Hai să danseze fetele. Să știți că eu nu ascult decât de mama. Dacă mama a zis că e potrivit pentru mine, Da, restul nu mai Dar contează. unde știi, doamnă, dacă e Vrei să mulțumești cu Ivana Și a înainte de văzut. muzică? că nu, cum e, o potrivim. Să-l cunoască acum. Îl cunoaște acum mai bine. După ce dansează fetele și luăm câteva minute de publicitate, vine Vali, noul iubit al